Rămâneți aici, domn. Rămâneți aici, vă rog. Rămâneți aici. Vă rog frumos. Rămâneți aici. Rămâneți aici. Rămâneți aici. Vă rog frumos. Gata, gata, rămâneți aici. Hai. E la mine. Haideți, coborâți. Nu cobor, ți-am explicat că nu cobor, mă duc la acest spital, vreau eu. Nu ai voie să mă obligi, nu ai voie. Nu ai voie să mă obligi. Atâta timp cât m-ai ținut atâta, de nu mai poți să-mi fleașcă de transpirare. Nu ești nu ai voie. Nu poți să dai drumul. Poți să dai drumul ăla înainte. Păi mai faci 2-3 trandafiri acolo. Ce caută românul? Scandal. Dă-mi, frate, drumul pe voi. Tu, frate, drumul în pula mea. Nu, frate. Haideți jos. Uite cum s-a suit, bă, pe mine. Fiți jos. Aveți aici. Haideți toată jos. Haideți jos din mașină. Haideți, doamne, că răse. Haideți jos din mașină. Poate mă cheamă în pula Mergem în ambulanță. La declarații, da, serios. Avem tot dreptul. Haideți jos la ambulanță, haideți cu mine la ambulanță. Haideți cu mine acolo la ambulanță. Haideți cu mine la ambulanță, vă rog frumos. Haideți, doamnă. Haideți cu mine la ambulanță. Dar încercăm să rezolvăm problema într-o... Ce e asta, mă, Florine? Auzi, măi, de-astea, ca în America. Mergem la ambulanță, vă consultă și vedem ce e de făcut. Nu ne tu să fim o ambulanță. Haideți acolo la ambulanță. Lasă că nu mai am memorie. Nu face nimeni. Nu mai am memorie. Doar vă consultă cu legii de la spital. Dacă vreți să plecați la spital, plecați. Dacă nu, haideți, vă rog. Dați captat, frate, că o ia pe doamna la spital. Nu există. La 100.000 de aprecieri merge doamna la spital. Ambulant. N-ați spus să vă legitimați la început. Băi, că eu fiță cu țigare. O să zice și un foc. Să pară pe mine, băi. N-ai cum. De tu, prostul. Haide, frate, de asta fac eu. Haideți, nu și vă consultă colegii mei la... Haideți. Mă, în loc să pui mâna cu aia sau ceva, stai cu țigare în mână. Taci, mă, prost. De ce, mă? Nu, las că n-am chef să-mi dau. Scandal. Băi, ce filmezi acolo? Dar mi de ții? Uite, mă, vă dau mâna în buzunar. Da? Ăștia intră degeaba pe la tine de mult. Nu-ți dă tata? Nu, frate. Vezi mai încolo, poți să-i adă să-i duc să se scrie și mai tare. Avem o imobilizare în forță. Frate, mai am memorie. Am una. Am una. Păi da, dar să mă duc să film cu burci, cu alea. Trebuie să șterg din... N-am oameni pe live. Am avut 7-8. Nu le place, mă, cu poliție, uite, mă, frate. Coboară infractorul. Coboară infractorul. Țineți-vă bine, a coborât infractorul, băi. Și acum vezi că era cu pistolul. Tata, băieții! Persoana mea de contact legală, puteți să întrebați la instituția la care am lucrat. El este singura persoană legală. Deci sunteți o gravă infracțiune. Dacă faci toată mașina, când eu persoană de contact la instituția la care lucrez, este fratele meu. Va fi vai de capul
doriți să mergeți la... Hai să vedem cine e persoana mea de contact. Hai să vedem. Singurit așa? Hai să vedem. Păi, a luat pe toți. I-a luat pe toți în vapă.